Bună și bine revenit! Astăzi vom face clătite americane. Să începem! Ingredientele sunt 3 ouă, 150 de grame de zahăr vanilat, 10 grame de praf de copt, făină 200 de grame, un praf de sare, 200 de ml de lapte, esența de vanilie și 100 de ml de ulei. Într-un bol încăpător spargem cele 3 ouă, adăugăm zahărul tost și zahărul vanilat și amestecăm bine. După ce am amestecat foarte bine, vom adăuga uleiul și vom amesteca foarte bine. Adăugăm și esența de vanilie și o amestecăm și pe ea. După ce am mixat foarte bine esența de vanilie, adăugăm laptele și amestecăm. Peste făină vom pune praful de copt și sarea și amestecăm foarte bine. Acum vom adăuga ingredientele uscate peste cele lichide. Vom adăuga aproximativ 2-3 linguri și vom amesteca foarte bine. Aceasta este consistența aluatului în final. Lăsăm 5 minute pentru a se activa praful nostru de copt. Într-o tigaie antiaderentă adăugăm puțin ulei și ungem tigaia pentru a face clătite. Când uleiul s-a încins, putem face clătitele. Cu ajutorul unei linguri de înghețată vom face astăzi clătitele americane. Această lingură de înghețată vă va ajuta foarte mult să măsurați cantitatea perfectă pentru a face o clătită americană. Dacă nu aveți această lingură de înghețată, nu este absolut nicio problemă. Puteți să folosiți și 2 linguri. Clătitele trebuie să fie făcute la foc mediu. Când depune clătitele în tigaie, această compoziție se întinde singură. Nu este nevoie să o întinzi tu. Cum îți dai seama că este o clătită făcută? Pe suprafața clătitei vor apărea mici bule datorită prafului de copt și atunci îți vei da seama că este gata. Clătita trebuie aproximativ să fie lăsată 1 minut și jumătate pe o parte, 1 minut și pe cealaltă parte. Am terminat de făcut clătitele. Așa trebuie să arate pufoase și delicioase. Le voi pune pe o farfurie și voi pune sirop de arțar. Iris, ți-au plăcut clătitele? Da. Ce ți-a plăcut la ele? Au fost bune făcute. Au fost pufoase și delicioase. Rog, încercați această rețetă americană de clătite. 3. Să vă abonați și să dați like. Pa!